Salutare! Astăzi vreau să facem unboxing-ul la Parkside PEDUVEST 20B2. Este un aspirator cu spălare, o duză mică și o duză mare. Sunt tare curios ce putere va avea și ce găsim exact în interior și cât de calitativ și cât de bune sunt îmbinările. Pentru început avem furtunul. E dat și cu ceva vaselină. Are undeva în jur de 2 metri. Pare un plastic destul de ieftin, dar vom vedea cât de ieftin este. O soluție pentru curățarea covorului și a tapiserii. 2 țevi. Care se prind cu click. Foarte mișto prinderea și foarte țapănă. Și aspiratorul propriu-zis. Rezervorul de 4 litri. Buton pornire aspirare și ăsta ar trebui să fie de la injecție extracție. Vine cu un filtru de spumă și să vedem dacă avem și altceva. Da. Lăsăm deoparte. Aceasta este giuza mică. Pare destul de bun plasticul. Acum să vedem cum o să funcționeze. Giuza mare. Roți. Încă o giuză mică pentru tapiserie în special. O perie normală care are și această bucată de cauciuc. Și o duză mică pentru aspirare. Cablul, după cum pare, este foarte lung, 7,5 metri. Chiar îmi place ideea asta de protecție. Și evident un sac. De-abia aștept să-l pun la treabă și să vedem ce știe să facă și cât de bine absorbe. Vă mulțumesc și vă aștept la un nou unboxing și un nou review.